coming to Papa. Ușor, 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 ușor. ușor că sunt 270.000 de euro, doar atât. 80 de 280, îmi cer scuze. Nu e nicio problemă, ce mai e 10.000 la mine? Ai scăzut și 50.000 jos? Hai! Asta și... Ma. Hai, ce frumoasă e. My Little Beast. Nu știu, parcă te-ai și asortat așa un pic astăzi. Intenționat, da, cred că la outfit am pus așa un pic, Pe... mă asortez un pic așa, da. E ok, e ok. E disciplinat, ok. Oh, bravo, bravo. Asta este. Hai, Bravo! hopa sus! Și vino. Și pentru că mulțumesc frumos că ai tras de tine, te premiez cu 200 de euro în direct de la Tescobar. Mersi. Mersi din Să suflet. stăpâne sănătos. Doamne ajută, mersi mult. Mersi mult. Mersi. Hai mă, hopa sus! Ha? Hopa sus! Și hopa sus? Hai, Doamne ajută. Să fie într-un ceas bun. Ah, Ia să vedem. și switch me. Bucură-te de noua ta mașină. Ce ai făcut, Bobiț? A? Bă, dar îți vine foarte bine, nu știu, mi se pare că parcă a fost e a făcută mea? pentru tine, asta Doamne. e. Mi se Așa că am te simțit-o strânge și un eu. pic. Așa am simțit-o eu și fiind a mea. Ia, hai să vedem cum Hai. se aude, dacă tot ai onoare. V-am pupat și Doamne ajută la toată lumea.